Pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în pești, să vedem ce ne spune energia lunii februarie. Pentru că energia acestei luni este una foarte puternică. Nu avem nicio planetă în retrogradare, practic s-au încheiat niște cicluri de viață, însă încep altele noi. Este o lună prin care se schimbă programul mentalului colectiv, dar și cel individual, astfel încât să vedem ce putem aduce nou în viața noastră și cum ne putem bucura de aceasta. În primul rând, pentru voi, atenția va fi direcționată către casa a 12-a, a inconștientului colectiv, către acele lucruri pe care poate nu dorim să le recunoaștem sau nu le putem vedea încă, către casa 1 a eului, a vieții, așa cum este ea sau cum o putem face, și către casa a 7-a a relațiilor. În primul rând, acest marcaj pe Vărsător este unul foarte interesant și foarte puternic, după cum spuneam, pentru că ne aflăm pe sezonul Vărsătorului. Și Vărsătorul, în esență, înseamnă adevăr, eliberare de atașamente și de compromis, detașare de toate programele mentale induse sau căpătate încă din copilărie. Vorbim aici despre egalitate, fraternitate, despre inovație și sclipire de geniu, despre noutate. Aici se regăsește deja pentru voi în casa a 12-a Pluto încă din 21 ianuarie. Pluto, care este planeta morții și a renașterii, a regenerării, ea dizolvă tot. Are și o componentă obsesivă, dar ne dă și foarte multă putere să ne regenerăm și să o luăm de la început. Și rând pe rând pe Pluto îl vor întâlni Mercur, Marte și Venus. Să vedem ce înseamnă aceste lucruri. Mercur este planeta intelectului. Mercur este modalitatea prin care noi procesăm informațiile, gândim, vorbim. Este opinia noastră despre lucruri, dar venită din experiența noastră de viață personală, care poate fi și subiectivă. Este acel flux de informații foarte, foarte rapid, dar și acces la informații ascunse, care poate ne-au controlat viața fără ca noi să ne dăm seama până acum. Pentru că această casă a 12-a vorbește despre inconștientul colectiv, despre programul din mentalul colectiv, despre care noi habar nu avem, karma de neam, karma transgenerațională. Este o casă izolată și foarte puțin vizibilă, unde ne retragem sau unde suntem trimiși de energie, cu sau fără voia noastră. Este acea posibilitate să reflectăm asupra tuturor lucrurilor pe care înainte nu doream să le vedem. Sunt acele gânduri ascunse care acum ies la suprafață pentru a fi vindecate. Casa a 12-a este una foarte terapeutică. Este vindecătoare dacă ne folosim de energia ei înaltă. Mercur și Pluto aici în conjuncție ne aduc puterea de a ne transforma mentalitatea și modul în care gândim, astfel încât să fim niște oameni de succes și să trăim viața în armonie. Pești înseamnă nelimitat și aceasta este casa peștilor, acces nelimitat la informații la care înainte nu aveam acces, modalitatea de a vedea soluții acolo unde înainte nu vedeam, sclipire de geniu, idei formidabile care mă ajută să îmi reconstruiesc viața și modul de a gândi. Ulterior, Marte, planeta acțiunii, determinarea și voința, puterea, dar și programul atacă și fugi sau supraviețuiește, intră aici în casa a 12-a și îl întâlnește pe Pluto în Vărsător. Semn care vrea eliberare, vrea să mă eliberez de comportamentul meu poate ușor obsesiv-compulsiv sau poate de acele atașamente și frici pe care le am, de care nu sunt conștient, de programul supraviețuirea. Este momentul pentru toată lumea, mai ales pentru voi, să începeți să trăiți, nu doar să supraviețuiți. Cum? Prin ajutorul lui Mercur, care vă scoate la suprafață aceste lucruri despre voi. Trăim, nu supraviețuim, învățăm să trăim și să ne controlăm gândurile. Nu mintea ne controlează pe noi, ci noi controlăm mintea. Marte fiind voința, puterea și determinarea, s-ar putea în această lună să vă lipsească motivația, să vă lipsească energia vitală, dar este o lună în care să vă odihniți și să vă pregătiți pentru sezonul vostru, unde veți putea străluci fără dubiu. Este o energie foarte bună care ne ajută să ne odihnim mai mult. Pentru cei care suferiți de insomnie, este o lună foarte bună să înțelegeți că toate lucrurile care ne afectează la nivel mental, dar și la nivel de sănătate fizică, sunt produse de noi și de mintea noastră. Iar voi în această lună veți sta de vorbă cu mintea voastră și o veți educa, o veți antrena să vă ajute, să vă deschidă noi orizonturi și oportunități de manifestare.
Mai departe, Venus, zeița frumuseții, cea care guvernează banii, stima de sine și iubirea, intră și aici în casa a 12-a și îl întâlnește pe Pluto. Venus și Pluto ne redau senzualitate, atracție magnetică, energie sexuală, dar și un comportament obsesiv. O pasiune ascunsă, mistuitoare, dar care, pe cât este de intensă, este și greu de conținut și se poate stinge foarte repede. Astfel încât unii dintre voi s-ar putea să vă loviți de vreo situație de idilă ascuns sau să descoperiți că aveți vreun admirator secret care nutrește niște sentimente foarte profunde și pasionale pentru voi. Venus și Pluto ne arată cum putem noi iubi până în profunzime, dar și cum putem crea obsesii și atașamente față de persoanele pe care le iubim. Fiind în Vărsător, această lună ne învață să ne eliberăm de atașamente și să ne recăpătăm autenticitatea, să trăim în adevăr, să ne dăm jos masca de pe ochi sau să dăm la o parte vălul de pe ochi, să vedem adevărul, să acceptăm adevărul despre noi înșine, dar și despre ceilalți. Pentru alții dintre voi, dacă aveți planuri la nivel financiar, este indicat să nu le dezvăluiți sau, dacă vă simțiți copleșiți de acea energie, să cereți ajutorul celorlalți, ajutorul maestrilor voștri, ajutorul oamenilor pe care voi îi respectați și pe care îi considerați experți în domeniul lor, pentru că aceștia vă pot ghida pașii. Pot apărea la suprafață stări de gelozie sau intrigă, de care ar fi indicat să vă feriți, pentru că nu este o energie care să vă ajute, ci mai degrabă să vă încurce. Tot aici vom avea parte de luna nouă din Vărsător, care vine cu noi intenții, noi colaborări, noi proiecții, noi dorințe. Un Vărsător care, după cum spuneam, ne invită să ne detașăm, să vrem ceva, dar să ne detașăm de rezultat. Această lună nouă face o quadratură cu Uranus, care se regăsește în Taur. Guvernatorul casei voastre a 12-a este în Taur, în zona confortului, guvernată de Venus. O frică de a nu rămâne fără bani, o frică de a nu avea confort, o frică de a nu ști locul. Luna aceasta nouă vă ajută să vă eliberați de aceste frici. Este un element de surpriză care poate apărea sau se creează niște situații, niște cadre care pe voi să vă învețe că voi dețineți controlul asupra vieții voastre și nu viața vă controlează pe voi. Voi sunteți magicianul, viața nu ni se întâmplă, noi o facem. Este o lună profundă, foarte profundă pentru voi, să conștientizați aceste lucruri, dar să mai conștientizați și cum. De pe linia voastră transgenerațională ați preluat tiparul comportamental, tendințele voastre, deprinderile voastre comportamentale, fricile, timiditatea, teama de a nu spune lucruri, de a nu face lucruri, de rușine sau din diverse alte motive pe care doar voi le puteți descoperi în această lună. Energia se schimbă după 19 februarie, când Soarele se mută în casa voastră întâi în Pești, urmat de Mercur pe 23, tot aici în Pești. Casa întâi vorbește despre noi, despre viața noastră, despre corpul fizic și despre modalitatea prin care vedem noi lumea din jurul nostru, dar și cum lumea din jurul nostru ne percepe pe noi. Peștii, voi sunteți arhetipul nelimitat al tuturor posibilităților nemărginite și nebănuite. Vorbim despre infinitate, despre mentalul colectiv, despre relația cu divinitatea și despre conștiința supremă. În egală măsură, într-o vibrație joasă, arhetipul peștilor ne vorbește și despre escapism, iluzie, fantezie, dar și ceață mentală sau lipsă de realism. În acest context, Soarele vine și vă face foarte, foarte vizibil, vă dă încredere în voi înșivă. Să fiți văzuți cu toată energia din casa a 12-a, voi veți păși poate cumva pe vârfuri sau nu vă veți simți neapărat în elementul vostru. Deși aveți idei, poate nu le veți pune în practică, pentru că nu aveți încredere în voi înșivă. Ei, iată că Soarele în această lună vă poartă. Energia voastră se restaurează sau aveți capacitatea să faceți toate acele lucruri la care vă gândiți, să vă expuneți lumii așa cum sunteți voi, eul autentic, sau să aveți curaj să vorbiți despre sentimentele voastre. Poate însemna și să începeți o formă de terapie prin care să vă vindecați rănile, să conștientizați ce se petrece cu voi pentru a putea să vă schimbați viața.
Mercur aici în Pești vă dă în această lună capacitatea să anticipați lucrurile, să simțiți foarte profund tot ceea ce vreți să faceți. Este clar vedere, este capacitatea de a mă conecta la conștiința supremă și acea voce interioară care îmi spune exact ce se petrece cu mine, dar și cu ceilalți. Intuiție la superlativ. Prin relația cu ceilalți voi vedea dacă oamenii din jurul meu sunt corecți sau nu, pentru că v-am spus, în această lună cad măștile, sau mă voi convinge dacă am în jurul meu oameni sinceri. De asemenea, mă voi convinge dacă lucrurile la care visez, dacă tot ceea ce gândesc acum este real sau nu, sau dacă trebuie să reevaluez ceva în viața mea, să-mi schimb planurile, să-mi schimb mentalitatea, pentru că mă va ajuta foarte mult în viitor să fiu stabil, să am parte de stabilitate și să realizez lucruri concrete și palpabile. Mercur în Pește aici s-ar putea să vă aducă confuzie sau să fiți neînțeleși, ba chiar să nu înțelegeți voi pe ceilalți. Mesajele care vin către voi, informațiile care vin către voi să fie învăluite de mister și de ambiguitate. Tocmai pentru că voi aveți această ultra capacitate de a înțelege omul și de a-i citi gândurile, să spunem, folosiți-vă intuiția pentru a vedea dincolo de cuvintele oamenilor, dincolo de ceea ce vi se transmite, pentru că aveți acest dar al empatiei și al vindecării pentru ceilalți, dar și al vindecării proprii. Este o energie foarte bună pentru voi pe care o puteți folosi din plin. Și nu în ultimul rând, pe 24 februarie avem parte de luna plină din Fecioară din casa a 7-a, din casa relațiilor conștiente 1 la 1 cu partenerul de viață, cu partenerii de afaceri, cu ai mei clienți sau cu cei mai buni prieteni. Fecioara este semnul care dorește perfecțiune, care ar face orice ca să fie bine pentru celălalt, care este în serviciul celorlalți. Este un semn foarte metodic și orientat către detaliu și către rezultate. Însă se concentrează foarte mult pe lucrurile mici mărunte și nu vede neapărat imaginea de ansamblu. Execută mai degrabă decât să conducă. Iar într-o vibrație foarte joasă, vorbim aici despre critică și exigență, despre așteptări poate nerealiste. În acest context, pentru că avem energia planetelor care se regăsesc acum în Pești în casa 1, luna plină din Fecioară vă spune finalitate, concluzionăm ceva în legătură cu relațiile. Sau avem posibilitatea să corectăm acțiunile din ultimele 6 luni. Unde în relațiile mele nu m-am simțit eu însă, ce frici am avut eu în relațiile mele, unde comunicarea nu a excelat, unde nu am fost înțeles, unde nu i-am înțeles eu pe ceilalți, unde am făcut mai mult decât mi se cerea, unde poate am intrat într-o sferă de sacrificiu doar pentru ca ceilalți să fie fericiți. Toate aceste lucruri pot ieși acum la suprafață. Vorbim aici și despre posibilitatea de a cere ajutorul, de a învăța să cer ajutorul unui profesionist care să mă ajute să mă vindec sau ajutorul oamenilor pe care eu îi iubesc cu adevărat, dar știu că și ei mă iubesc pe mine cu adevărat, așa cum sunt eu, pe deplin. Eul meu autentic este acea stare de a fi vulnerabil care în această lună iese la suprafață sau este acea oportunitate prin a nu mai avea așteptări de la ceilalți, a nu mai fi critic cu ceilalți, pentru că și dacă ceilalți mă critică pe mine, asta îmi reflectă de fapt ceea ce am eu în interior. Este o lună, după cum spuneam, foarte bună, încep cicluri noi de viață, unde în relațiile voastre voi trebuie să învățați fie modestia, fie cum să spuneți ceea ce gândiți, ce vreți și ce iubiți pentru a fi respectați. Să vedem acum ce ne spune energia mai departe. Pluto din casa a 12-a, care vă regenerează mentalitatea, vă oprește karma, vă scapă de karmă, dar prin acțiunea voastră de a vă elibera de atașamente puternice și de obsesii. Casa a 12-a, incredibil, unde veți avea toate tranzitele. Această lună este una de marcaj energetic important pentru Pești. Să știți, este o lună, luați-o fix așa, foarte importantă, prin care aveți ocazia să începeți să produceți schimbări majore în viața voastră, să vă schimbați practic viața. Și casa 1. Și dacă voiam, nu e așa. Casa 1. Casa unde intră soarele, casa care vă reprezintă pe voi și
momentul prin care voi în sfârșit renașteți. Vă vedeți cu ochiul minții, vă vedeți eul vostru autentic sau în sfârșit învățați cine sunteți. Vă permiteți să fiți voi. Să vedem mai departe. Avem inima, casa a 6-a, casa a 2-a, casa a 4-a, avem casa a 7-a, uite, Jupiter, oh, ce frumos! Inima, iubire, dorință, bucurie, beatitudine, afecțiune, împlinire, blândețe și compasiune, iertare, romanță, ce frumos, pasiune. Și casa a 7-a, cu Jupiter aici, care vorbește despre expansiune, despre optimism în relații, despre relații care îmi fac bine, care sunt vindecătoare, interacțiunea cu ceilalți mă ajută să mă vindec. Sunt iubit, iubesc, stare de abundență și șansa să-mi schimb viața. În relațiile voastre puteți în sfârșit cunoaște iubirea necondiționată, pentru că peștii și asta înseamnă. Vorbim despre dublă corecție. Aveți ocazia de 2 ori mai mult ca oricând în acest an să vă schimbați viața, începând cu luna februarie. Schimbări majore. Avem coșciugul, sicriul și casa 8-a. Eliberarea de atașamente, eliberarea de frici că sunt lăsate, eliberarea de obsesii. Mă detașez de teama de a rămâne fără bani, de a nu avea unde să locuiesc. Mă eliberez de karma familiei mele. Prind curaj să fac lucruri. Am încheiat un ciclu puternic karmic în viața mea. Foarte bună energia. Acces la prosperitate în acest an. Începând cu luna februarie vi se deschide o oportunitate, vi se arată o oportunitate, vi se deschide orizontul către abundență și prosperitate, să vă reechilibrați la nivel financiar sau realmente să începeți să construiți un imperiu. Cât de mic al vostru este. Cartea, cunoașterea, 26 și 888. Sunt numerele anului în care suntem, vibrației anului în care suntem, lucruri care înainte îmi erau ascunse sau lucruri de care înainte nu eram conștient, acum devin clare în mintea mea, conștientizez de unde mi s-au tras anumite lucruri și de acum înainte evoluez. Am încredere în relațiile mele, am încredere în mine însumi sau însămi și în relațiile mele. Se va vedea acest lucru. Cunoașterea este putere, educație înaltă, încep să mă perfecționez într-un domeniu anume pentru a putea căpăta autoritate, pentru a fi promovat, pentru a fi într-o funcție de conducere. Să vedem mai departe. Pești, februarie. În zona relațiilor, 8 de bâte, în zona planului material, eremitul și în zona planului emoțional, 6 de spade. Foarte bună energia. Vrut să iau acest set de cărți și a fost o vibrație foarte agitată. Sunteți agitați și este o lună în care să vă liniștiți. Este important să vă concentrați pe viața voastră și apoi pe cea a celorlalți. Nu mai trăiți în serviciul celorlalți. Empatia și compasiunea sunt virtuți, vibrație înaltă, dar nu vindecăm viața nimănui, nu oferim ajutorul nesolicitat și așa mai departe. 8 de bâte. Discuții, comunicare, acțiune în relațiile mele. Dacă sunt singur, pot cunoaște pe cineva. Situația se poate schimba. Dacă sunt într-o relație deja de lungă durată, din nou, și aici apar schimbări, comunicăm, facem planuri noi, ne armonizăm sau ne separăm pentru unii dintre voi, să știți. Adică este acel moment de răscruce în care să vă dați seama dacă sunteți în relația potrivită sau nu. Iar pentru cei care sunteți în relațiile de separare, vi se spune că în sfârșit puteți conștientiza că ceea ce a fost acolo trebuie să rămână. Avem pajul de cupe. Mă pot îndrăgosti din nou, relația cu copiii mei se îmbunătățește sau este momentul să dedic mai mult timp copiilor mei. Copiii mei au nevoie de mine în cazul în care se aplică. Mă îndrăgostesc din nou, apare cineva în viața mea care s-ar putea să stea ascuns, cineva care mă cunoaște sau cineva care mă va cunoaște, să înceapă să aibă sentimente pentru mine, să am un admirator secret și care la un moment dat își dezvăluie identitatea, îmi spune cu încredere ce simte pentru mine. Pentru cei care sunteți în relații cu pași mici și mărunți, să începeți să spuneți ce vă doriți, ce iubiți,
cum vreți să fiți tratați, pentru că relația se poate îmbunătăți. Atunci când voi vă respectați, veți fi respectați. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există viață și după suferința. 3 de cupe. Bucurie. Spun ceea ce-mi doresc și aia primesc. Mă bucur. Pentru alții dintre voi, atenție la idilă secretă. Pentru că Venus cu Pluton în casa 12-a pot veni cu atracție, pasiune, sexualitate, magnetism, chimie, dar este de moment. Atenție să nu intrați într-o relație de trio amoros sau cu bucurie înainte. Există viață după separare, există altcineva aici care poate apărea în viața voastră, puteți cunoaște pe cineva dacă sunteți singuri, iar la voi în relație, cu cât vă deschideți voi mai mult, cu atât veți găsi mai multă înțelegere și deschidere. Pentru alții dintre voi, vă eliberați de o povară sufletească, spuneți omului de lângă voi ceea ce simțiți și cumva ajungeți la o concluzie, dacă înainte împreună sau înainte separat. 2 de bâte. Este acea lună în care să vă faceți planuri. Planuri în relații. Cunosc pe cineva și îmi fac planuri. Încep să ies cu această persoană. Atenție la atașamente. Nu controlați voi desnodământul pentru că încurcați energia. Pentru cei care sunteți în relații, planuri care acum mă încântă. Văd bucurie în relație după ce o lungă perioadă de timp parcă am dormit. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, sunteți cu un picior în viitor și cu unul în trecut. Concentrați-vă pe prezent și pe ceea ce puteți face acum, nu pe ceea ce ați fi putut face în trecut, pentru că trecutul e trecut. Ceva nou apare pentru voi aici. 6 de cupe. O conexiune puternică cu un suflet pereche, conexiunea cu copiii care se îmbunătățește, sprijin de la prieteni, foarte bun. În sfârșit sunt văzut, pot primi lucrurile pe care le doresc, poate apărea în viața mea cineva pe care îl cunosc deja, care m-a iubit încă de ceva ani, din trecut, din tinerețe sau de când eram copii și încep o relație. Pentru alții dintre voi care sunteți în cuplu, redescoperiți iubirea din cuplu, intrați în armonie, iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există, uite, o șansă să vă împăcați, dar trebuie aici reformă sufletească, regenerare la nivel mental profund, de eliberarea de atașamente, de gelozie, de toxicitate, de dependențe, de tot ceea ce poate v-a încurcat. Avem aici șinele de tren, casa a 3-a, lucruri care se mișcă, acțiune în zona de relație, care este benefică, să știți. Este ceea ce credeți, aia veți avea. Veți fi concentrați pe această zonă de relație pentru că veți avea acea lună plină din casa 7-a care spune că ceva trebuie să se schimbe, că este o rutină, un tipar comportamental, o deprindere de care nu sunteți conștienți. De îndată ce faceți click, viața voastră devine magică în relații. În zona financiară, la nivel de plan material, eremitul, vă spune că trebuie să fiți mai calculați. Cu berbecul în casa a doua, voi puteți începe să faceți lucruri noi, puteți fi un lider, puteți fi un formator de opinie, puteți fi numărul 1 în ceea ce faceți, puteți fi specialist foarte bun în domeniul în care activați. Atât că nu aveți curaj să arătați lumii ceea ce sunteți, ceea ce gândiți, vă este teamă să nu fiți judecați greșit, vă este teamă de critică, vă este teamă ca nu cumva să greșiți. Este momentul să opriți acel tipar comportamental pentru că berbecii nu sunt așa. Berbecii fac și apoi gândesc. Deci, trebuie un echilibru aici. Începeți să faceți ceea ce vă doriți pentru că veți avea mare succes. Pe de altă parte, aici este o discuție poate cu un specialist sau să învățăm să ne gestionăm mai bine resursele financiare. Regina de monede, să învățăm să gestionăm mai bine banii sau o relație mai bună cu banii. Este o moștenire pe linie maternă aici sau din familia noastră, din casa copilăriei, unde ni s-a spus că nu aveam bani sau că nu avem bani. Trebuie să schimbăm acel lucru. Da, poate așa a fost în planul fizic, dar banii sunt energie, banii sunt iubire. Atunci când stima mea de sine este scăzută, nu am cum să am bani. Puterea.
Puterea să o iau de la început, puterea să fiu numărul 1, puterea să reușesc în zona aceasta financiară, să îmi găsesc o poziție prin care să am grijă și de casa mea, să fiu și într-o relație fericită și armonioasă și să mă pot și întreține. Amintiți-vă că l-aveți pe Marte în casa 12, care spune este important să supraviețuiești. Fac orice doar ca să supraviețuiesc. Această lună este despre a vă arăta că puteți mai mult de atât. 2 de spade. Cum înlătur fricile? Cum eu nu-mi știu valoarea, nu știu de ce sunt capabil. Și magicianul. Puterea de a schimba toate acele lucruri. Șanse noi care vin către voi, unde veți avea tendința să ezitați, să oscilați, să nu acționați. Pentru că l-aveți pe Marte în casa a 12-a. Fiți cu băgare de seamă și luați șansele acestea, pentru că trenul vostru este de mult la linie. Voi pe peron în fața lui, doar că nu vă urcați. Este o confuzie la nivel de informație, vedeți, pentru că nu știți că acela este trenul vostru. În zona emoțională avem 6 de spade care spune voi găsi o soluție. Este un fel de supraviețuire, dar este și acea încredere, este și acea sclipire de geniu care vede soluții acolo unde alții nu le văd. Sau este escapism. Este o ascundere sub preș a mizeriei, este o întoarcere cu spatele la provocări, pentru că nu cred că am capacitatea să mă descurc, simt că mă sufoc. Ei, regele de monede spune, ba, tu poți aici, în planul fizic, să te descurci, pentru că de-aia te-ai născut. Curaj și hai sus. Vedeți, avem regina și regele de monede, energie feminină și energie masculină. Curaj pentru că puteți să faceți toate lucrurile pe care le doriți. Am spus să faceți pentru că este energie masculină. Pe de altă parte, în relațiile voastre aici veți avea parte de mai multă stabilitate și prosperitate. Poate fricile voastre vin din relația cu tata. Există o rană de trădare aici, să știți. Poate tata se comporta într-un anume fel și mama nu avea puterea să-mi ia apărarea. 9 de monede sunt foarte bine și la nivel de sănătate, mă pot vindeca, mă pot pune pe picioarele mele în sfârșit, dar și la nivel emoțional, la nivel material. Este o lună în care veniturile mele pot crește dacă am încredere în mine. Uite, 6 de monede. Dacă trec de etapa aceasta în care cred că este mai bine să mă mulțumesc cu puțin, este important să depășesc acel stadiu de modestie. Să știți că această energie este una a extremelor. Fie exagerez într-o privință, fie mă subestimez într-o privință. Și această lună este despre armonie. Șansa și norocul este de partea voastră. Șansa să o luați de la început, șansa să semnați noi contracte, să discutați despre noi parteneriate, un nou loc de muncă, șansa să vă vindecați, bani pentru tot ceea ce vă propuneți voi acolo, dar în echilibru. Talismanele. Vedeți, este nerăbdare, nerăbdare, agitație, sunteți agitați, este un freamăt aici. Închidere de karmă cu Pluton casa a 12-a, nici nu este de mirare. Bună încerc, încercați mai mult. Sau cineva încearcă să vă ajute, sau poate aveți nevoie de ajutor specializat, sau poate voi cu voi înși vă, în liniștea voastră, în siguranța casei voastre, să încercați să vedeți ce nu funcționează cu adevărat, pentru că veți descoperi în această lună. Este necesar să acceptați ceva. Ficatul, furia. Poate fi aici vorba despre un părinte, despre un mediu care a fost toxic, despre un mediu unde oamenii din jurul vostru au avut dependențe și acele dependențe se răsfrâng și asupra voastră acum în viața de adult. Ficatul mai înseamnă și dezechilibru hormonal, înseamnă insulină, rezistență la insulină, hormoni, glandele suprarenale la doamne, prostata la domni. Este vindecare, este eliminarea furiei și relația cu părinții mei. Vedeți? Îmi schimb perspectiva asupra vieții și Pluton mă ajută în casa a 12-a să văd limpede cine sunt cu adevărat și câtă putere am. Comunicare în relații, contracte noi, acțiune, activitate. Este o lună ușoară în care lucrurile se mișcă pentru voi. Uite, roata destinului și iepurașul. Vă este frică să luați șansele? Vă este frică că este prea frumos? Nu, pentru că, uite, s-au încheiat niște cicluri karmice puternice și avem pasărea Phoenix. Renaștem din propria cenușă. Judecata. Este important
să ne evaluăm corect și să evaluăm pe cei din jurul nostru corect. Poate lucrați în domeniul medical aici unii dintre voi. Iubirea necondiționată, cât cred că pot avea, atât am. Relația cu stabilitatea sau cu banii vine din lipsa figurii paterne sau lipsa atașamentului emoțional pe care poate l-ați avut în copilărie. Părinții voștri nu au fost apropiați emoțional de voi și în această lună puteți regla acele lucruri, ceva la nivel de dantură sau poate mâncați prea mult dulce și se corelează cu insulina. Creierul, casa a 12, folosește-l înțelept, folosește-l bine, descoperă-te, învață-te, vindecă-te și vei fi magicianul propriei tale vieți, nimeni și nimic nu-ți va sta în cale. Poți să visezi pentru că poți să și faci, important este să știi ce vrei. Uite, o vizită, o călătorie inițiatică, în primul rând metaforic vorbind, vizitez un loc unde îmi doresc, îmi fac planuri de vacanță, un loc unde îmi doresc să ajung. Pentru alții dintre voi, dacă ați avut obstacole într-o călătorie, acum se îndepărtează de voi. Aveți rețeta, ascultați-vă intuiția, pentru că voi sunteți înzestrați de la natură, uite, magnetic, Venus, să atrageți lucruri bune în viața voastră și succesul vostru în viață vine de la lipsa de atașamente. Ori voi s-ar putea să aveți niște frici aici inutile pe care le accesați voi singuri sau trebuie să le eliminați, le conștientizați. O lună de profundă transformare pentru voi, inițialele F și V, ziua de vineri, este ziua planetei Venus, bani, frumusețe, senzualitate și puterea de a materializa ceea ce îmi doresc. Pe de altă parte, ceva nou începe. Poate nu la fel de repede, poate vă este frică să începeți ceva pentru că vă este teamă că nu vă iese. Avem aici un fib, concep ceva, dar poate nu pe cale naturală. Ei, încercați voi și natural, încercați să aveți mai multă încredere în voi. Poate unele doamne doresc să rămână însărcinată și iată că aici este o provocare la nivel de hormoni. Reglați hormonii. Poate fi și acest lucru. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc mult bine și mult succes!